Hei, salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să fac un episod mai special, deoarece vă voi prezenta mănușile de deportare care le folosesc. Adidas Predator Top Training. Sunt mănuși de juniori, mărimea 7,5 sau 8, nu mai știu exact. Sunt foarte bune. Am avut o pereche ca aceasta, e super wow. Nu are finger save, din păcate. Aici are un burete, aici. Și poți să boxezi. Iar aici necesită spălare pentru a se activa gripul, latexul acesta. Să o iau și în mână. De aici. Se vede? Sper că se vede. Wow, cât de bine mă simt în ele. Da, prieteni, cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați acolo să lăsați un like și să vă abonați. Eu am fost Tudor, pe data viitoare. Pa, pa!